Tata vine cu pape și mâinare fericit. Hai, vine încoa. Du-te că-ți dea, hai du-te că-ți dea. Pape! Ce-a dus tata pape? Hehehe, ia să ne uităm. Ohoho! Dă-l, mămica? Așa. Ia ca așa, ia să mai uităm ce am mai adus. Oh! Încă una. Wow, ce de mare! Tata a fost la bază. Oh, mai dă ceva gustos acolo. Ce fericit! La mama și dăm. A dat tot lui tata, da? Papa să-l Bogdan, Măcenc. Mulțumim, mulțumim! Oi! Hai, rupe! Poți? Hai, rupe! Fericit! Ce l-a rupt păscă? Las că el așa spateleac. Gata? Nu mai este nimic în sacoș. Ia uite, mai este papă. Ia de să ți-am introdus, uite, mai este papă în sacoș. Ia uite acolo, mai este? O, mai este acolo cel. N-ați-o pe ăsta? Dar celălalt, de să punem. Nu, de să punem pe masă. Așa. Gata, Bogdan. Bogdania. Ce mai este acolo, Bogdan?